pintă față! Entra lá, mă. Puteai pe mă. Hai, nu te vreau. Mai dai. Dar cum trebuie cadru? Stai cu English. Mai dai, băi. Mamă, imediat, stai. Nu m-a blocat. Mie mi-a matat tastatura. Oh my god. Mai mișcă încă. Mai mișcă! Știi ceva? Mai mișcă încă! Să tu idiotă! Nu faci de râs. Ia-l. Asta e ceva Poate că că dai după mine, bă. Hai să văd că am pus una să vadă filmată. Gai! Băi! Da, mă! Eu, bă, tu treci tastatura, idiot, mor! Oricum i-a luat cea de-a pis. Stai mă, că se-a mea, mă! Eu, cât în leu! O zburat după perdea. E după perdea cât târâlău, măi. Eu, asta cu eu, asta cu încă. Dar de unde ies șerile alea? Nu știu, că eu am cam multe șeră. Eu ce m-am murat. Ia-ți-mi, Vasile. Ai, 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 tată. Bă, cât